Rețeaua de apă potabilă este dimensionată pentru consum și uz casnic, iar consumurile exagerate creează probleme pentru o parte dintre utilizatori. În acest sens, compania de apă Buzău vine cu precizări privind programul de restricții temporare de folosire a apei pentru anumite zone. În condițiile existente, se dovedește că asistăm la o modificare a regimului climateric în mod deosebit. Asistăm la o secetă prelungită, asistăm la intensități deosebite ale caniculei, intensități ca temperatură, și discutăm de temperaturi de 36-40 de grade, și intensități ca timp. Astfel putem constata că, în mod obișnuit, perioadele caniculare nu mai înseamnă 2-3 zile, înseamnă o săptămână, două și așa mai departe. În consecință, principiul de continuitate al apei, pe care vrem întotdeauna să-l respectăm, devine și rămâne un deziderat, dar apar unele sincope în furnizare, apar evident anumite limitări ale capacităților noastre de producție și respectiv de distribuție, toate acestea conducând la programe de furnizare. Dacă în anumite localități până acum aveam deja programe de furnizare, și mă refer de exemplu la localitatea Năieni în integralitatea ei, unde aveam un program de furnizare de o oră jumate, unde am desfășurat nenumărate lucrări de investiții și așa mai departe, singura lucrare care va rezolva această situație rămânând conectarea la apeduct, și această lucrare revine OAT-ului, administrației locale, mai aveam în localitatea Livada Mare din Grebă, nu, un program de furnizare de 3 ore, localitate care de asemenea va fi rezolvabilă printr-un program de anvergură, ne referim la un contract de lucrări din surse de finanțare externe, respectiv POI, un program de infrastructură mare. Suplimentar lor, în OATMR-ei reușim să asigurăm furnizare 24 de ore din 24, doar în Merei și în Monteoru. Celelalte localități, Gura Sărăți, Izvorul Dulce, Ogrăzile și așa mai departe, toate vor intra într-un program de furnizare de 8 ore pe zi, 4 ore dimineața de la 5 la 9 și 4 ore după amiaza de la 17 la 21. Noi nu stăm în această perioadă, de exemplu, încercăm o creștere a capacității de transport a apei între zona de forare, magazinare locală, și zona rezervoarelor de la prag, cele care asigură de altfel alimentarea cu apă a întregii localități. Cum reușim asta? Am adus un echipament de pompare cu turație variabilă, care va suplimenta cu 15 metri cubi pe oră cantitatea de apă care ajunge în rezervoare. Este o lucrare temporară, este o lucrare deosebită, întrucât vom discuta de conectarea într-o capacitate deja existentă, cu un anumit debit, cu o anumită presiune. De aia, de altfel, și aducem un convertizor de frecvență. Folosind această capacitate suplimentară, credem și, de fapt, suntem siguri că vom crește intervalul de furnizare cu cel puțin 50%. Ce va însemna asta? Va exista o perioadă de noapte de înmagazinare, probabil 21-6 sau 21-5, în restul timpului furnizarea apei făcându-se în mod normal, în mod obișnuit. Nu mascăm, dar, de exemplu, pentru localitatea Zorești, tot parte din această zonă, o să asigurăm capacitate crescută prin transport cu cisterna proprie. Cele două foraje existente acolo, în mod evident, fiind subdimensionate pentru consumul actual. Discutăm de consumuri care se dublează, ele nu dublează pe parcursul întregii zile, acestea dublează în anumite puncte de consum, ele dublează în anumite intervale orare, intervale în care capacitatea de stocare existentă absolută și arată limitele. În rest, alte localități într-un program de furnizare nu avem, cel puțin sperăm nici să nu mai apară altele. Noi suntem în teren cu toate echipele, noi verificăm, monitorizăm, stabilim în mod permanent corelarea între cerință și capacitatea pe care o avem. În acest mod încercăm să prevenim extinderea programelor sau extinderea arealului în care introducem programele.